Vreau să vă citesc câteva cuvinte din Scriptură, din Matei, capitolul 11, de unde vom citi două versete, versetul 28 și versetul 29. Un cuvânt al Domnului pe care dumneavoastră îl cunoașteți, dar așa cum am spus deja, ne dorim ca Dumnezeu din acest cuvânt să ne vorbească și să ridice starea sufletelor noastre. Matei, capitolul 11, începând cu versetul 28 și versetul 29, cuvântul Domnului spune așa: veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. Amin. Vă invit cu respect să ocupați locurile. Dragii mei, preț de câteva minute vom sta în fața Cuvântului Sfânt al Bibliei. Vă spuneam mai devreme că Cuvântul lui Dumnezeu are putere, dar e foarte important ca omul să-L asimileze. E foarte important ca omul să-L accepte. În această seară vom sta în fața unui subiect cu care, cu siguranță, mai devreme sau mai târziu vă veți confrunta. Cu siguranță, mai devreme sau mai târziu, veți avea mare, mare nevoie de acest cuvânt al Bibliei. Mai ales când Domnul este la încercare și se audă: veniți la mine toți cei trudiți și împovărați, parcă se aprinde așa o luminiță. Dar să știți că proclamarea doar, fără de trăire, nu prea are valoare. Proclamarea are valoarea ei, dar întotdeauna proclamarea cuvântului lui Dumnezeu vine la pachet cu trăirea frumoasă. Vreau în această seară să vă vorbesc despre faptul că noi, ca și oameni, sufletele noastre au mare nevoie de odihna lui Dumnezeu. Într-o vreme în care oamenii se împart în categorii, vă spuneam mai devreme, oameni mulțumiți și oameni nemulțumiți, oameni liniștiți și oameni agitați, oameni care întotdeauna au ceva de spus și oameni care se gândesc de două ori dacă să vorbească sau nu. Tocmai și multe, multe alte categorii de oameni. Dar există categoriile acestea două de oameni liniștiți, oameni cumpătați, oameni așezați, oameni chibzuiți. Și cealaltă categorie de oameni parcă agitați, mereu întorși pe dos din toate punctele de vedere. Urmăriți dumneavoastră în viața unui om care face parte din cea de-a doua categorie, mereu agitat, mereu pe contră, mereu întors pe dos, și veți vedea că în viață va face multe greșeli. Va lua decizii extrem de ciudate. Da, și vi le-a asumat la un moment dat, unii și le asumă, tari, puterni, și le asumă, merg înainte, nu contează, ei iau decizia, ei rabdă și se duc înainte, da, e adevărat. Alții iau decizia și nu pot să mai meargă înainte, se blochează. Pentru faptul că n-a avut acel moment de liniște și de așezare atunci când a luat decizii, atunci când a trebuit să facă planuri. Atunci când a spus o vorbă care l-a costat mai apoi, atunci când a luat o decizie care a usturat în ani de zile. Pentru că Dumnezeu caută oameni liniștiți, caută oameni cumpătați, caută oameni așezați. Căutați oamenii aceștia, ascultați-mă bine în seara asta, căutați oamenii așezați, căutați oamenii cumpătați, faceți-vă prieteni cu oamenii liniștiți. Oamenii care mereu sunt agitați, parcă produc agitație în jur. Oamenii care mereu sunt pripiți, sunt așa, parcă întotdeauna cu câte o sabie scoasă, să nu cumva să credeți că sunt cei mai buni, nu. Oamenii așezați, oamenii cumpătați și oamenii chibzuiți, rămân în perimetrul Bibliei și în exprimarea Bibliei, oamenii chibzuiți întotdeauna vor fi apreciați și de Dumnezeu, dar și de cei din jur. Ba mai mult de atât, vor fi oameni de nădejde, vor fi oameni cu care poți să faci lucruri mari, vor fi oameni care la rândul lor vor face lucruri mari și trainice. Tocmai de aceea e extrem de important în viață ca omul să aibă acea odihnă a sufletului, acea odihnă care să-l mențină într-o liniște permanentă.
Urmăream zile trecute, am dat de un reportaj a doi analiști militari care discutau în dialogul lor despre, interesant, pe alocuri, despre șefii de state a căror țări sunt în conflict astăzi. A luat și l-a analizat pe șeful Iranului care a atacat Israelul, a analizat pe președintele Ucrainei, l-a analizat pe președintele Rusiei, l-a analizat pe Benjamin Netanyahu, care e prim-ministrul Israelului de asemenea. La un moment dat mi-a atras atenția ceva, zice, dacă vei vedea o ședință din cabinetul de război al Israelului, cu toate că e țara mică, cea mai mică țară dintre cele care sunt în conflict astăzi, cea mai mică țară, cu o populație mică, restrânsă, înghesuită, Ucraina e de nu știu câte ori mai mare ca și Israelul, Rusia e de nu știu câte ori mai mare ca și Israelul, Iranul e de nu știu câte ori mai mare ca și Israelul. Și la un moment dat spuneau ei, dacă veți vedea în cabinetul, nu știu de unde avem informațiile, dar mie mi s-a părut interesant un aspect, dacă veți vedea câte o ședință din cabinetul de război la acestor țări, veți vedea ceva care pare surprinzător la Israel. Veți vedea o ședință, pe alocuri și presa au mai scăpat câte una alta, veți vedea o ședință în cabinetul de război al Rusiei care pe alocuri dau în disperare. Dau în disperare, nu mai știu cum să facă, e bine, nu-i bine, atacăm, nu atacăm, pierdem oameni. Au pierdut oricum atât de mulți oameni, zeci de mii de militari, un număr extraordinar, un preț foarte greu pe care Rusia îl plătește. Ba mai mult de atât, Iranul, după ce a atacat Israelul, au dat mai apoi și ei în disperare, că au zis, de cumva să pune Israelul pe noi, o fie mici, dar puternici, jale, ori început după aia să facă tot felul de tratate de pace, hai să fie bine, nu m-a fost un răspuns la atacul pe care voi l-ați dat asupra ambasadei de prin nu știu unde, de prin Siria, nu m-au răspuns, gata, nu mai facem nimic, și acolo s-a instalat stresul. O, președintele Ucrainei, săracul, tot aleargă și colindă lumea, mai ajutați-ne, mai faceți ceva pentru noi, că nu mai putem, nu mai rezistăm. Și acolo e foarte mult stres. Și spuneau la un moment dat analiștii ăștia, zice, dacă ai vedea o ședință din cabinetul de război al lui Netanyahu, te-ai mira. Acolo nimeni nu ridică tonul. Acolo toată lumea vorbește foarte așezat. Acolo toată lumea, când are ceva de spus, își așteaptă rândul. Acolo nimeni nu produce stres și nici nu produce dezordine și neliniște. Și celălalt întreabă, dar oare de ce? Și la un moment dat unul spune așa, pentru faptul că Netanyahu, nu știu din ce surse, dar a părut interesant, Netanyahu de fiecare dată încheie și începe orice ședință pe care o conduce cu următoarele cuvinte, Dumnezeu este cu noi. Asta s-a putut auzi, de fapt, și în discursurile lui Netanyahu. Când ne-am mirat la un moment dat că se tot distribuiau pe toate rețelele discursul lui Netanyahu, când a început Netanyahu să spună Dumnezeu a fost cu noi din Babilon, din Egipt, din Babilon, din Holocaust, Dumnezeu a fost cu noi atunci, și de data asta Dumnezeu va fi cu noi. Și mi-am dat seama că acest aspect, că Dumnezeu e la cârmă, că Dumnezeu e în control, că Dumnezeu e acolo, produce liniște. Produce acel sentiment de așezare, produce acel sentiment de siguranță. Și un om în casă, în biserică, în societate, în acțiunile noastre, în ceea ce facem noi, în ceea ce întreprindem noi, să ai acea liniște în zbuciumul vieții, în agitația vieții, să ai acea liniște, să ai acea bucurie, să ai acel moment plin de chibzuință când trebuie să spui ceva și când trebuie să spui o nemulțumire, să spui pe acel moment, pe acel ton de liniște, de chibzuință, de așezare. M-am întrebat de nenumărate ori, gândindu-mă la aspectul ăsta, oare cum ar arăta casele multora? Oare cum ar arăta anturajul multora? Oare cum ar arăta locurile de muncă ale multora? Dacă toată lumea ar fi pe așezare, pe liniște, pe odihnă. Dar pentru că, dragii mei, știți de ce deseori se întâmplă o agitație în interiorul omului și omul nu mai poate să fie liniștit? Citeam la un moment dat o poveste despre un copac care era foarte falnic, foarte măreț, era foarte impunător și toată lumea care trecea pe acolo era oarecum faima acelui oraș, toată lumea care trecea pe acolo se uita la el, era de sute de ani, la un moment dat spuneau ei, își făceau poze cu el și pentru faptul că acest copac era atât de trainic, era ca o emblemă al orașului respectiv. Doar că atunci când te apropiai mai mult și la o privire mai atentă, puteai să vezi că în scorbura acestui copac, adică în trunchiul acestui copac, de fapt era o scorbură, o carie mânca din trunchiul acestui copac și a lăsat o gaură mare. Pentru faptul că era o emblemă a orașului, la un moment dat autoritățile au hotărât să-i pună niște ancore,
Să-i pune niște ancore, ca aceste ancore să-l susțină, să-l susțină. Toată lumea era impresionată de acest copac, de trăinicia lui, de fălnicia lui, până când se apropia de el. Și când te apropiai de el, vedeai că în interior e gol, e o gaură imensă, că e ancorat, e susținut de niște ancore, că de n-ar fi acele ancore, când te duceai mai aproape și proptele pe care autoritățile le-au pus, că de n-ar fi acele ancore, acel trunc falnic pe care toată lumea îl poza, pe care toată lumea îl lăuda, pe care toată lumea vorbea despre el, s-ar fi prăbușit fără de acele ancore. Ba mai mult de atât, dacă te uitai mai atent în scorbura respectivă, pentru că oamenilor le era lene să se ducă până la coșul de gunoi, aruncau toate gunoaiele acolo în scorbura acelui copac. Într-un final, când te duceai aproape de el, sentimentul pe care ți-l lăsa și mirosul care le emana era de fapt un tomberon mare al orașului. Era o scorbură plină de gunoaie. Și m-am gândit citind asta că deseori așa e viața omului, că omul se luptă să arate că el e trainic, el e falnic, el e puternic, el poate. Și fără de Hristos, fără de cel care îl poate ține și susține, fără de seva vieții, fără de Dumnezeul care poate să producă o dignă divină, omul este foarte gol pe interior și cancerul ăsta al păcatului îl mănâncă din om și neliniștea mănâncă din om și stresul mănâncă din om și frica mănâncă din om și mai apoi după ce a reușit diavolul să pună un gol al neliniștii în inima ta, să te fac un stresat, să te fac un om lângă care nu se prea poate sta, care de fiecare dată din două vorbe tu fugi la nemulțumire, nu l-a lăudat pe cel care ne ține. Vine diavolul și aruncă tot felul de gunoaie, te umple cu tot felul de gunoaie, da, de la depărtare, ești foarte falnic. De la depărtare ești puternic, de la depărtare ești extrem de trainic, când ești mai de aproape, când se face o cercetare mai îndeaproape, lucrurile arată altfel. O, și cât e de trist parcă, și te uitai așa la copacul ăsta atât de trainic, de maleș, de falnic și de înălțător și spune, bă, ce păcat că pe interior e gol, ce păcat că pe interior e plin de gunoaie, ce păcat că atunci când te apropii de el miroase foarte, foarte greu. O, cum se distruge viața unui om care de la depărtare arată falnică și trainică, dar care rămâne în picioare doar de niște ancore deseori trecătoare, că nu mai există seva aia divină a lui Dumnezeu care să-l țină. Când ancorele alea se duc și omul se prăbușește, ca și copacul ăsta, că într-o zi zicea povestea asta, că niște copii au venit și au băgat foarte multe petărzi din alea puternice și în joaca lor nebună le-au dat foc, a explodat și emblema acelui oraș s-a prăpădit și a explodat acel copac care, datorită faptului că doar pe exterior părea puternic, în interior era șubre și deja coaja lui și trunchiul lui era foarte subțire, în explozia totul s-a prăpădit. Pentru că, dragii mei, când Hristos nu e așezat în interiorul unui om să producă sevă divină de liniște și de pace și omul se ancorează doar, nu știu, puneți dumneavoastră ce vreți, pe faimă, pe bani, pe prieteni, pe relații, pe frumusețe, pe ce vreți dumneavoastră, diavolul în timpul ăsta bagă tot felul de gunoaie, încep să miroși urât, încep să nu le mai pleacă la alții în anturajul tău, încep să fugă alții de tine, să nu mai produce entuziasm în casă, între copiii tăi, cu soția ta, cu soțul tău, în biserică, la locul de muncă sau oriunde te afli. La un moment dat diavolul te va face să explodezi și în explozia pe care o vei face, te vei face pur și simplu de râș, te vei prăpădi. Și toate astea au plecat datorită faptului că seva acea de liniște și de pace a plecat într-o zi din interiorul omului. La un moment dat, ceea ce eu v-am citit în seara asta, înaintea lui Dumnezeu, spuneam felul următor și vreau să mă opresc la sintagma asta repetată în acest cuvânt. Veniți la mine toți cei tudiți și împovărați, eu vă voi da odihnă. Luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine că eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. Despre asta vreau să vă vorbesc în seara asta, despre odihna sufletului, despre faptul că omul trebuie să fie plin de Hristos, despre faptul că omul trebuie să fie plin de Dumnezeu ca să fie liniștit. Am întâlnit deja și mă ia cu frică, că nu sunt tumna bătrân, am întâlnit deja oameni care din pripă, din frică, din neliniște, din faptul că nu erau plini de Hristos,
au luat decizii groaznice pentru faptul că nu mai aveau acea odihnă extraordinară și au făcut prostii în viață, s-au făcut ei de râși pe ai lor după ei și au scris o istorie urâtă pe care vreau ca alții să o șteargă. Și nu-i corect, pentru că omul nu-l mai are pe Hristos în interior și începe să aibă acțiuni fără de odihna sfântă, fără de liniștea divină, fără de chipzuința lui Dumnezeu care vrea să vină peste om. Și omul începe să scrie o istorie urâtă și are pretenția mai apoi ca două alții să vină cu mopul vieții să șteargă. Nu-i corect, dragii mei, ascultați-mă. Fiecare om e direct răspunzător de faptele sale. Și spune o cântare sau poezie transformată în cântare: ce-i viața ta? E o peniță cu care scrii mereu pe un drum și până la ultima portiță, că după aia tot ce ai scris până la ultima portiță nu se mai șterge. Nu se mai șterge nici de cum. Numai diavolul te minte că trecutul se poate, ți-l poate șterge. Nu! Tocmai de aceea omul trebuie să trăiască cu odihna lui Hristos, sub amprenta lui Dumnezeu, sub o odihnă liniștitoare, divină, cu seva divină în interiorul vieții lui, ca să poată întotdeauna să aibă acea atitudine curată, smerită, plină de Dumnezeu în toate contextele vieții. O, dacă ar înțelege oamenii importanța odihnii sufletului. Odihna sufletului nu înseamnă vacanță. Odihna sufletului nu înseamnă relaxare. Odihna sufletului nu înseamnă așa, bă, gata, nu mă mai interesează de nimeni și de nimic. Odihna sufletului înseamnă acea liniște în timpul războiului, când diavolul te atacă sub tot felul de forme, așa cum cei din Israel, atacați într-un diferite moduri și în momente extrem de crunte și de groaznice, să ai acea odihnă, acea liniște și să spui: cineva ne veghează, cineva e lângă mine, cineva îmi va da soluția, cineva va avea un cuvânt pentru mine. Nu mă pripesc să spun un cuvânt greșit, nu mă pripesc să iau o decizie ilegală, nu mă pripesc să am o atitudine care să mă coste și rămân liniștit. Dumnezeu va lupta și pentru mine. Eu eram odată în Israel când pe sus ori zbura rachetele. Și la un moment dat, eu când am văzut rachetele, i-am zis la ghid: bă, hai să ne ascundem. Hai să ne ascundem că e jale. Dumneavoastră știți ce înseamnă și șuieră de numai, e un zgomot extrem de puternic și încep să plece una câte una rafale. Și am zis: unde ne ascundem? Și el așa de relaxat a zis: ai auzit tu cumva sirena? Nu. Atunci nu plecăm niciunde. De ce? Ai noștri ne veghează, a zis către mine. Ai noștri ne veghează. Eu atât de mare încredere în armata lor care, da, îi veghează. E adevărat, vrând nevrând. 300-400, 500 de rachete trase în rafală și doborâte toate? Da, au acea încredere și încrederea aia le dă liniște. Imaginați-vă că în Israel noaptea uneori se aud șuierăturile rachetelor. O, noi în România, ferească Dumnezeu să se audă numai două șuierături de rachete. Numai cu trecută elicopterele astea de la NATO zilele trecute, că a fost ceva exercițiu militar prin Caraș. Toată lumea era cu telefoanele pe sus, toată lumea. Și să vedeți Facebook-ul plin, Instagram-ul plin. Ori trecut încă o dată. O, și alții încerca, băi, exercițiu militar. Băi, românii să spere și la exercițiu, dacă e pe bune. Nu să vă gândiți cât e de important odihna și liniștea. M-am gândit la un moment dat, numai două șuierături de rachete să se audă peste România, cred că s-ar aprinde toate becurile în toiul nopții, toată lumea ar fi în picioare, toată lumea ar fi stresat, toată lumea ar fi cu mâna pe bagaje. Unde fui? Mă, unde poți fugi? Dar unde poți să fugi de încercare? Dar unde poți să fugi de dezastru? Dar unde poți să fugi de boală? Dar unde poți să fugi de leucemie? Dar unde poți să fugi de tensiunea mărită? Dar unde poți să fugi de infart? Dar unde poți să fugi, spuneți dumneavoastră ce vreți, de accident vascular? Unde poți să fugi de toate astea? Niciunde! Și când astea la un moment dat își pun amprenta, omul începe să dea în disperare dacă e gol pe interior. Dar dacă omul e cu Hristos în interior, dar unde poți să fugi când copilul strântește ușa în față și pleacă de acasă? Unde poți să fugi? După el, degeaba, te trimite înapoi. Unde? Pentru că, dragii mei, sunt în viață momente când, dacă nu există odihna lui Hristos în interiorul inimii, omul ăla, pe lângă faptul că face abateri și prostii grave, lasă și în urmă o istorie urâtă și greu de povestit altora. Domnul ne învață din aceste două versete ce trebuie să facă un om ca să poată să obțină odihna lui Hristos, ca să poată să fie mereu liniștit și Dumnezeu să fie în interiorul vieții. Ascultați! Primul aspect ce îl spune Domnul: veniți la mine. Nu, cât e de simplu. Dar cât e de complicat pentru oameni, știți de ce? Că e potrivnicul diavolului care zice: bă, nu te duc niciunde, stai cu minte și vezi de treaba ta.
Și Domnul zice, veniți la mine, veniți la mine. Și Domnul are, veniți la mine, apropiați-vă, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați. Și eu, spunea Domnul, vă voi da odihnă. Dragii mei, acest strigă de atât de necesar de auzit, veniți la mine toți cei care sunteți goi pe interior și stați lângă Dumnezeul puternic. Veniți la mine toți cei care stați ancorați de niște ancore trecătoare. Și strigă Domnul în seara asta, biserică Efrata, haideți să venim la Hristos, cei care ne-am pus deseori nădejdea în lucrurile trecătoare, care pierd multe dintre ele odată cu întrebuințarea lor. Tare multe lucruri de pe pământul ăsta de unică folosință. Tare multe. Și omul ciudat își pune încrederea în lucrurile de unică folosință. Și Domnul zice, auziți, ancorele alea care vă țin deocamdată nu-s veșnice. Și Domnul strigă, vrei să capeți o dignă pentru suflet? Vrei să ai o dignă în casă? Vrei să ai o dignă în inima ta? Vrei să ai o dignă în planurile tale? Vrei să faci planuri chibzuite? Veniți la mine. Știți care e partea extrem de importantă? Că în momentul în care, și ce se întâmplă când omul vine la Hristos, și veți vedea aici, de ce Domnul aduce o dignă. Știți ce se întâmplă când omul vine la Hristos? La un moment dat, Biblia ne arată în Marcu capitolul 7 despre o femeie care avea o fată stăpânită de un duh mut. Dumneavoastră știți de un duh necurat, dumneavoastră știți momentul ăsta al Bibliei. La un moment dat, când Domnul vine, sirofeniciană era femeia asta, vine la un moment dat, ascultați ce s-a întâmplat, femeia asta a venit la Domnul și vă citesc. Căci îndată o femeie a cărei fetiță era stăpânită de un duc necurat a auzit vorbindu-se despre el și ascultați, și a venit la Iisus. A venit. Ce s-a întâmplat și ce se întâmplă de ți aduce o dignă când vii la Hristos? Știți ce se întâmplă și ceea ce ți aduce o dignă atunci când vii la Hristos? În momentul în care vii la Hristos, adică înseamnă apropierea de Dumnezeu, înseamnă intrarea într-o rânduială frumoasă, în momentul în care tu te apropii de Hristos, vin spre Hristos, vin spre noțiunea Bibliei, vin spre Dumnezeu, vin spre divinitate, ascultați ce face Dumnezeu. Îți dă șansa unui dialog. Oamenii ar vrea să îi spună lui Dumnezeu problema lor, dar ar vrea să dialogueze cu Dumnezeu în rugăciune, ar vrea să poată să-i spună lui Dumnezeu durerea. Numai marea problemă e că oamenii nu îndeplinesc criteriul ăsta extrem de important, să vii la Hristos. Femeia asta nu putea să strige despre cealaltă parte, ei, Iisuse, am și o fată un pic bolnavă, nu vin pe la noi. Poate n-ar fi băgat-o nimeni în seamă. Când a văzut-o Domnul pe femeia asta că a venit, o, acțiunea asta de a veni, de a te apropia de Dumnezeu. Ne dă Dumnezeu șansa să ne apropiem de El în nenumărate contexte. La timpul de rugăciune, joia la biserică, duminica aici la biserică, în celelalte săptămâni unde Dumnezeu ne așează. Ne dă Dumnezeu șansa să venim înspre El, în timpul nostru pe care îl punem la picioarele lui Dumnezeu. Și oamenii nu vin. Și pentru că nu vin, sunt goi pe interior. Și când sunt goi pe interior, diavolul bagă tot felul de gunoaie. Și într-o zi va băga petarda care te va exploda pentru totdeauna. În momentul în care vii la Hristos, Hristos îți dă șansa unui dialog. Spuneți-mi dumneavoastră, deseori mergem în fața unor oameni cu putere aici pe pământul ăsta și ăștia vremelnici, dar o bucată de vreme au putere. Și ai o problemă mare și nu știi cum să o rezolvi și n-ai nicio rezolvare și nu știi cum să spui. Și la un moment dat te duci, intri într-un birou și începi să-i spui omului durerea ta. Te primește într-un final omul să-i spui durerea. Spuneți-mi dumneavoastră, nu vă dă niciun răspuns. Dă doar din cap, vă zâmbește și vă spune, voi face tot ce voi putea. Dar nu uitați, puterea lui e limitată. Dar doar faptul că v-a ascultat, că v-a dat șansa unui dialog, știți cum plecați, măcar pentru 5 minute din biroul ăla, liniștiți. Bă, poate o să fie bine. Oh, dar oare cum pleci dinaintea lui Dumnezeu când vii la El și Dumnezeul puternic îți dă șansa dialogului să-i spui lui Dumnezeu toată durerea ta? Pentru că este un beneficiu extraordinar când vin spre Hristos, când te apropii de El, îți dă Dumnezeu șansa să dialoghezi cu El. Știți care e un alt beneficiu atunci când te apropii de Domnul? Îți dă Domnul șansa să-ți arăți credința. Oare dacă, nu știu, acum permiteți imaginația mele în contextul acesta acestei femei sirofenicene, dacă ar fi venit cineva și ar fi zis, auzi, Doamne, am o vecină la mine în sat, o zis că n-are chef să vină să te vadă, dar atâta mi-a zis să-ți transmit că ea crede, dacă zici ceva, cred că se întâmplă ceva. Oare Dumnezeu sau Iisus Hristos ar fi încumetat să, nu știu. Eu acum la prima vedere aș spune nu.
Dar în momentul în care femeia asta s-a apropiat de Iisus Hristos, a început să dialogueze. Dialogul a fost unul dur. Știți, eu nu-s venit, căței, aruncăm la masa. Dar femeia a zis, mi-ai dat șansa dialogului, lasă-mă să spun și părerea mea. Dacă mi-ai dat șansa dialogului, lasă-mă să spun și partea mea. Și căței mănâncă de la masa, stăpânul, ascultă-mă, și căței mănâncă. Și dialogul ăsta n-a făcut altceva decât i-a dat acestei femei să își arate credința în Iisus Hristos. Când ne apropiem de Hristos, Domnul ne dă șansa dialogului în rugăciune și prin trăirea noastră. Dialogăm cu Domnul inclusiv prin atitudini. Iar în șansa asta mai există o șansă extraordinar de mare, să ne arătăm credința. Ascultați ce spune Domnul acestei femei. Atunci Iisus i-a zis, în urma dialogului, pentru vorba aceasta, du-te, a ieșit dracul din fiica ta. Pentru că ai venit la mine și ți-am dat șansa unui dialog și am început să dialogăm și în timpul dialogului tu ți-ai arătat credința. Uite, vei pleca acasă foarte liniștit. Știți care mai există un beneficiu atunci când vii la Hristos? Veniți la mine, că Domnul îți dă șansa să-i vezi puterea. Auziți ce zice Biblia, versetul 30. Și când a intrat femeia în casa ei, a găsit pe copilă culcat în pat și ce s-a întâmplat? Și ieșise dracul din ea. Toate astea s-au întâmplat datorită faptului că Iisus Hristos, că femeia asta a venit înspre Iisus Hristos. Dragii mei, diavolul îți va spune în fiecare zi că apropierea de Dumnezeu, că venirea la Dumnezeu nu-i chiar atât de importantă. Că în momente de criză și ne agățăm de niște versete. Ascultați-mă, noi uneori greșim. Că punem anumite versete în alte contexte. Nu toate versetele se potrivesc în toate contextele. Că la un moment dat trebuie să ne uităm în contextul Bibliei. La un moment dat noi spunem, când un nenorocit strigă, Domnul aude și îl scapă din toate temerile. Oare, spuneți dumneavoastră, ca să te asculte Domnul, condiția e doar să fii nenorocit? Nu. E adevărat. Când un nenorocit care vine la Hristos strigă, și Dumnezeu îl aude și îl scapă din toate temerile lui. Pentru că venirea înspre Hristos, apropierea de Dumnezeu, e imperios necesară. Acum, pentru că toți avem nevoie de șansa acestui dialog cu Dumnezeu, pentru că toți avem nevoie de șansa să ne manifestăm credința, pentru că toți avem nevoie de șansa să-i vedem puterea lui Dumnezeu, eu vă adresez o întrebare. Dragii mei, faceți-vă o analiză cât se poate de profundă. Dumneavoastră, cu mine, fiecare în dreptul lui, noi mai venim spre Hristos sau nu? Spuneți dumneavoastră în mintea dumneavoastră, în inima dumneavoastră, nu trebuie să o spuneți cu voce tare. Întrebarea care vreau să rămână la punctul ăsta din predică, eu prin trăirea mea, prin acțiunea mea, prin vorbele mele, eu oare mă mai apropii de Hristos sau mă îndepărtez? Pentru că va veni vremea când ancorele lumii nu ne vor mai ține și va trebui seva divină a lui Dumnezeu. 2. Ca să poți să ai parte de odihna lui Hristos, pe lângă faptul că trebuie să vii la Hristos, în al doilea rând ascultați ce zice Biblia. Luați jugul meu. Dragii mei, jugul lui Hristos, ce a însemnat jugul lui Iisus Hristos? Pe Iisus Hristos s-a pus un jug sub care El a tras în lumea asta. Știți care a fost jugul lui Hristos despre care El ne vorbește? Fac aici o paranteză, vă rog din toată inima, în Scriptură, asupra unor lucruri care noi, din păcate, în vremea asta le-am făcut doar sintagme, care dacă cineva ne întreabă cum arată, nu știm să dăm explicația, dar vorbim despre ele doar proclamându-le. Vă rog, meditați asupra lor și căutați-le explicația, veți vedea cum se înviorează inima și mintea. Ce înseamnă lua jugul lui Hristos? A lui Hristos. Vă explic, știți ce înseamnă să iei jugul lui Hristos? Hristos a avut un jug pus pe el din care n-a ieșit și acesta s-a numit supunere față de Tatăl. Eu am venit să fac voia ta, Dumnezeule. Și vine Domnul și spune așa, luați jugul meu, adică intrați sub
stăpânirea Tatălui, intrat sub autoritatea Tatălui. Și pentru că ești sub autoritate, pentru că oamenii ăia, Domnul cu siguranță lui explica ce înseamnă lua jugul meu, pentru că oamenii au fi zis, oh, iar autoritate, nu stau romanii de-astul pe noi, nu stau romanii toată ziua pe noi, nu e autoritatea asta care ne subjugă și nu mai putem. Domnul a făcut specificarea, pentru că jugul meu și sarcina mea este ușoară. Domnul de-aia a făcut specificația asta. Oameni buni, nu asociați jugul lui Hristos cu jugul lumii, cu jugul unor oameni, cu jugul unui sistem. Nu, că nu se compară. Jugul lui Hristos, intrarea sub autoritatea lui Dumnezeu, intrarea sub coordonarea lui Dumnezeu, intrarea sub dictarea lui Dumnezeu. Adică să nu faci nimic până când Dumnezeu nu-ți dictează. O, dragii mei, știți de ce mulți se liniștesc pe interior? Pentru că au jugul lor personal și iau decizii sub autoritatea lor personală. Mai apoi își dau seama că lucrurile pot să o ia razna și sunt foarte neliniștiți. Dar când omul stă sub autoritatea lui Dumnezeu și de fiecare dată stă să primească aprobare de la Marele Stăpân și de fiecare dată stă să primească aprobare de la Dumnezeu, de la Stăpânul, cel care a pus jugul. Și dacă Dumnezeu zice da, înainte, dacă Dumnezeu zice nu, stop, dacă Dumnezeu zice dreapta, stânga, să stai întotdeauna sub autoritatea lui Dumnezeu, sub jugul lui Hristos, să stai sub autoritatea celui care cunoaște toate lucrurile. Știi ce se întâmplă când iei o decizie poate îndrăzneață în ochii oamenilor și oamenii te vor neliniști și vor spune, oh, o să fie un dezastru, nu o să reușești, nu o să iasă, nu o să fie nimic bun, o să vezi că te blochezi. Tu să spui, știi, eu sunt sub jugul lui Hristos, sub autoritatea lui Dumnezeu. Dumnezeu e cel care îmi coordonează viața. Chiar dacă toți ar spune și chiar cum zice la un moment dat cuvântul lui Dumnezeu, chiar dacă ar urla marea, valurile ar spumega, chiar dacă totul mi-ar sta împotrivă, știu că Dumnezeu sub a cărui autoritate sunt, El îmi dă liniște în inima și în mintea mea. Și ăsta e cel mai de preț lucru pe care poate să-l câștigi un om. Când nu stai sub jugul lui Hristos, sub autoritatea lui Dumnezeu, sub coordonarea sfântă a lui Dumnezeu, în golul ăla pe care diavolul produce pune atât de multă neliniște. La un moment dat, dragii mei, Șadrag, Meșac și Abednego, prietenii lui Daniel în fața cuptorului încins, ascultați ce zic oamenii ăștia. Iată Dumnezeul nostru, și aici, dacă îmi permiteți, Daniel 3:17, iată Dumnezeul nostru, și permiteți un pic parafrazării mele, sub a cărui jug suntem. Biblia și Cornilescu spune, iată Dumnezeul nostru căruia îi slujim necurmat. Ce înseamnă slujire? E sub autoritatea cuiva, e sub jugul cuiva. Nu-i greșit să permiteți parafrazarea, iată Dumnezeul nostru sub al cărui jug suntem noi. Ascultați ce zic oamenii ăștia, este în stare să ne scapă din cuptorul încins și El ne va scoate din mâna ta împărate. Păi să spui asta în fața lui Nebucadnețar. Să spui asta în fața unui om care doar dintr-o pușcătură din degete face din tine istorie. Să-i spui asta unui om care n-avea milă, care a ordonat atâtea execuții. Știți ce înseamnă? Că autoritatea lui Dumnezeu aduce liniște. Mi-e dor de tații care stau sub autoritatea lui Dumnezeu, de mamele care au luat jugul lui Hristos, de oamenii care stau întotdeauna sub autoritatea lui Dumnezeu. Și ascultați-mă, Dumnezeu umple cu sevă divină și niciodată nu va rămâne gol în inima omului ca diavolul să aibă ce să umple. Luați jugul lui Hristos și veți găsi odihnă. Intrați sub autoritatea lui Dumnezeu și veți găsi odihnă. Luați principiile Bibliei și veți găsi odihnă. Luați autoritatea Bibliei și veți găsi odihnă. Puneți-L pe Hristos în centru și veți găsi odihnă. Spuneți-L lui Dumnezeu, Doamne, Tu ești totul. Eu Ție mă supun, nu vreau să fac niciun pas fără ca Tu să-mi dai direcție. Și în momentul ăla vei găsi odihnă pentru sufletul tău. În momentul în care știi că Dumnezeu coordonează fiecare moment al vieții, veți găsi odihnă pentru sufletele dumneavoastră. Luați jugul lui Hristos, adică intrați sub autoritatea lui Dumnezeu. Știți ce înseamnă asta? Mai plastic. Nu fă niciun pas pe care Dumnezeu să nu-l autorizeze. Autorizare concretă, nu după mintea noastră umană. După autorizarea divină în care Dumnezeu să spună, e start, e stop, e momentul, nu-i momentul, înainte, înapoi, nu fă pasul, nu spune vorba. Dumnezeu să ne ajute pe toți. Știți ce spunea la un moment dat Apostolul Pavel?
căci eu trăiesc, auziți autoritatea lui Hristos. Asta înseamnă să fii sub jugul lui Hristos. Și aici dumneavoastră trageți linie. Căci eu trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Trăiesc, dar nu mai trăiesc eu. Nu mai iau eu decizii. Nu mai fac eu planurile. Sau cel puțin nu le autorizez eu și le autorizează Hristos. Căci eu trăiesc, dar nu mai trăiesc eu. Doamne, dragii mei, cum ar arăta viețile noastre? Cum ar arăta bisericile noastre? Cum ar arăta familiile multora? Cum ar arăta lucrarea noastră? Dacă am trăi, dar nu noi, ci Hristos în noi, El să umple golul ăla pe care diavolul vrea să-l umple cu gunoaie. Să nu ratați aminul. Dumnezeu să ne ajute pe toți. Amin. Și în ultimul rând, veniți la mine, luați jugul meu și ascultați, ca să poți să ai parte de odihna lui Hristos, învățați de la mine. În această seară aici, dumneavoastră ați mai auzit atât de multe predici din aspectul ăsta, învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi o dignă pentru sufletele voastre, ați auzit de nenumărate ori. În seara asta, eu foarte pe scurt, foarte, foarte pe scurt, vreau să vă spun ceva. Pentru că cel care trebuie să ne fie model, dragii mei, vă rog, vă rog, în fața oricărei situații, puneți-vă în punctul ăla în care să vă gândiți, oare Hristos e mândru de mine? Vreau să învăț de la El. Cum a făcut Domnul, așa fac și eu. Dar de ce, dacă Domnul a făcut așa eu, de ce să fac invers? Dar cum a făcut Domnul? Păi Domnul a iubit și eu iubesc. Dar cum a făcut Domnul? A iertat și eu iert. Dar cum a făcut Domnul? A vorbit frumos și eu vorbesc frumos. Dar cum a făcut Domnul? Domnul și-a întins brațele și eu vreau să întind brațele. Învățați de la mine, spunea Domnul. Ascultați-mă, vă rog, vă rog. M-am săturat de oameni pripiți. M-am săturat de oameni agitați. V-am săturat de oameni care vorbesc despre Hristos, dar învață de la societatea plină de diavol. Mi-e dor de oamenii care învață de la Hristos. De oamenii aliniștiți, mereu cumpătați. Unde-s? Unde-s? Oh, ce valori sunt astfel de oameni care învață de la Hristos în toate, care nu iau decizii de unii singuri. Hristos n-a luat nicio decizie de unul singur. Era sub jugul Tatălui și Hristos a zis, eu nu pot să decid de unul singur. Tată, în mâinile tale mi încredințez Duhul. Veți găsi în Scriptură nenumărate contexte în care Domnul a luat pâine, le-a luat peștii, în care Domnul s-a dus la Betesda, în care Domnul s-a dus în diferite locuri și veți vedea în care va spune Biblia, Domnul și-a înălțat glasul și-a ridicat ochii pentru că era sub o stăpânire. N-a făcut nimic din pornire proprie umană și de fiecare dată în conexiune sfântă cu Tatăl, că era sub jugul Tatălui. O, învățați de la mine, zice Domnul, învățați de la Hristos, învățați din Scriptură, dragii mei, nu vă mai luați după oameni, ci luați-vă după Hristos, nu vă mai luați după oameni. Orice om e om și într-o zi are falimentele lui. Hristos e marele stăpân care n-a falimentat niciodată. Chiar dacă la Golgota părea că o falimentat, s-a ridicat din mormânt să dovedească că întotdeauna biruința supremă îi aparține, glorie lui Dumnezeu. Învățați de la Biblie, învățați de la Hristos. Domnul spunea, învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima. Vreau să vă spun ceva, blândețea și smerenia e dovada faptului că omul e sub jugul lui Hristos. Nu contează că e pastorul bisericii X, nu contează că e cântărețul Y, nu contează că e compozitorul de cântare sau de poezie, nu știu cine, contează atitudinile, să nu uitați, rămâne versetul în picioare, pomul se cunoaște după roade, punct! Pomul se cunoaște după roade, copacul despre care v-am zis, s-a cunoscut după fălnicia lui, dar din păcate era una falsă care s-a prăbușit într-o zi. Vă mai spun o întâmplare frumoasă din care să învățăm ceva. Într-o zi o mamă își trimite copilul, pentru că știți ce înseamnă învățați de la Hristos?
Învață să te bucuri de tot ce e bun. Ia auziți, învață să te bucuri de tot ce e bun. Știi ce a făcut Hristos? O văzut o femeie păcătoasă, l-a văzut pe Zacheu nemernic, l-a văzut pe Petru care s-a lepădat în ultimul hal, l-a văzut pe ăștia care nu mai avut credință, pe Petru care umbla pe apă, dar după aia s-a scufundat, l-a văzut pe nu știu care, care o dat de pământ cu toate principiile lui Dumnezeu și Domnul a zis, învățați de la mine, ce? M-am bucurat de fiecare moment bun din viața lor. Dar care a fost momentul bun din viața lui Zacheu? Eu, e că m-a ascultat și s-o da jos. Zacheie, te dai jos? Da. Mă bucur de tine. O, femeia a prăbușit acolo, își cerea iertare, chiar dacă alții stăteau cu pietrele în mâini. Eu văzut Hristos lacrimile și-o ridicat-o. O zis, bă, femeia asta își plânge păcatul. Vă aduceți aminte de vameșul care se bătea cu pumnii în piept și spunea, Iisuse, ai milă și de mine, păcătosul. Și-o zis, Domnul, bă, o fi el cu păcate, o fi el cu nemernicii, o fi el cu multe lucruri stricate. Bă, dar mă bucur de ceva bun. Dragii mei, iubesc oamenii care se bucură de puțintelul ăla bun. De lucrul ăla bun, e ciudat. Când într-o conversație discut eu cu fratele, fratele Nati nu se supără pe mine. Discut eu cu fratele Nati, avem tot timpul discuții frumoase. Acum fac o parafrazare cu tine. Cât ar fi de ciudat să avem discuție frumoasă de o oră. Și în discuția aia eu să am o propoziție mai neacademică, să am o propoziție nu tare bine gândită. Și din toată discuția de o oră frumoasă, fratele Nati să plece doar cu propoziția spusă neatent. Păi niciodată! Să vii la biserică, să cânte aici frații, să se predice, să se recite, să stăm înaintea lui Dumnezeu și omul să plece nemulțumit că a bătut prea tare aerul. Frații mei, învățați de la Hristos, s-a bucurat de orice lucru bun. L-a scos în evidență de fiecare dată. A scos lucrurile bune în evidență. Generația asta e atât de tixită de oameni care scot doar lucrurile rele în evidență. Urmăriți-i, ia fiți în discuțiile dumneavoastră, fiți cu ochii pe ei, o să găsiți mulți, să nu fiți printre ei. O mamă își trimite într-o zi copilul la piață și îi spune, du-te și cumpără ouă. Copilul de vreo 7-8 anișori, foarte bucuros de încrederea mamei, pleacă în viteză, cumpără și umple plasa de ouă, dar la fel de bucuros de încrederea mamei se întoarce acasă, dar învârtind plasa aia. Băi, când am citit asta, mă gândeam că-i praștea lui David. L-a învârtit de plasă până acasă, bucuros într-una, fără să realizeze că-mi plasă ouă. Când a ajuns acasă, fluierând și cu plasa învârtită, bineînțeles că ouăle toate erau sparte. Prima reacție a unui om care n-avea niciun juc bun. Prima reacție a unui om care n-a mers spre Hristos. Prima reacție a unui om care nu se putea bucura de lucrurile bune, ci că dă o lecție, du-te mă, serios, scoți rău în evidență și dai lecții. Zice, trebuie să-l cerți. Trebuie să-l cerți neapărat. Trage-l de mânecă că nu n-o făcut bine. Bă, scutură-l să știe data viitoare. Har Domnului de o mamă înțeleaptă. Doamne, mai lasă-le printre noi. Zice, nu, eu nu pot să fac asta. Că dacă eu îl cert, ăsta nu o să mai plece după o niciodată și când pleacă, pleacă plâns. Zice, auzi, dragul mami, vin aici. Tu ai spart ouăle astea. Aveau altă menire, trebuiau fierte. Nu le mai putem fierbe. Dar uite, eu culeg tot ce se poate culege și din tot ce pot culege, o să fac o plămădeală de clătite ca să ne bucurăm toți de ele. Doamne, mi-e dor de oameni ăștia. Mai culegeți firimiturile alea bune. Mai culegeți firimiturile bune din casă, din biserică. Mai culegeți firimiturile alea bune din biserică. Mai culegeți firimiturile bune dintre oameni. Mai culegeți firimiturile alea care dau viață, care aduc speranță, care îi ridică pe oameni. E dovada că e sub jugul lui Hristos. O, și în felul ăsta, când te vei bucura de tot ce e bun, când vei spune doar lucruri frumoase, când vei ști să culegi firimiturile alea care dau viață, te vede Hristos pe tine care semeni cu El, că ai învățat de la El să te bucuri de tot ce e bun. Și vine Domnul și spune, este al meu, eu trebuie să-L țin tare. Eu trebuie să-I țin inima tare. Da, Doamne, dar merg în spital. Trebuie să facă chimioterapie, trebuie să facă citostatice, Doamne, da, nu contează. Eu îi țin inima tare și îi spun așa, eu rămân lângă tine, fii liniștit, sunt Dumnezeul suveran peste toate. O, la un astfel de Dumnezeu nu pot să spun decât glorie lui Dumnezeu. Acest Dumnezeu vrea să ne mai umple inimile, vrea să ne mai bucurăm de lucrurile frumoase, vrea ca să mai culegem fierimiturile alea. Să nu îi certați pe cei care poate din neatenție spargole. Nu, faceți clătite din ele.
și stați mai apoi cu un burcan de fineti la masă și vă bucurați de ceva dulce, te punând de amintiri, spunând despre un Dumnezeu puternic care nu pierde controlul niciodată. Și în felul acesta, casa, viața, somnul, trăirea, relațiile vor fi altele. Să nu ratați nici aici aminul. Așa să ne ajute Dumnezeu pe toți.